Eram înspăimântați de îngustimea drumului, de apropierea sa de marginea prăpastiei și coborându-ne de pe caii noștri am mers pe jos până ce am trecut podul. Aici am ieșit într-o câmpie mare, împărțită în ogoare, acoperite cu semănături, grădini și vii, pe care a trebuit să le străbatem până ce ne-am apropiat de mănăstire. Aceasta Cozia, întărită și măreață, înălțată pe marginea acelui râu, dar înconjurată de piscuri înalte și impunătoare, cu păduri de nepătruns, cu drum greu și cu neputință de străbătut de carul cu boi. Acest loc, binecuvântat de Dumnezeu, stă ca într-o covată, la marginea țării românești și la marginea țării ungurești, atât la miază noapte, cât și la apus, cale de 2 zile de călătorie. Mănăstirea Cozia, care străjuiește de 622 ani Valea Oltului, se află pe drumul național Râmnicu-Vâlcea-Sibiu, la 22 km de Râmnicu-Vâlcea și 75 km de Sibiu, pe dreapta Oltului, între munți împodobiți cu brazi, fagi, stejari și tei, adăugând un farmec sporit acestor locuri de neuitat pentru toți acei ce-L caută pe Dumnezeu sau își refac sănătatea și odihna în salva de stațiuni balneoclimaterice de la Cozia, Căciulata și Călimănești. Vlădici, călugări și mireni, cărturari de seamă, pictori, sculptori și nenumărați poeți și-au așternut în cronica vremii pagini nemuritoare sau remarcabile picturi, înfățișând frumusețea și măreția mănăstirii. O primă interesantă și grăitoare descriere a mănăstirii o datorăm încă din 1520 lui Gavril Protul în Viața Sfântului Nifon, care spune: Aceea mănăstire avea locuri fără gâlceavă și alese de petrecere călugărească departe de lume, îngrădită și ocolită cu un râu mare, munte împrejurul ei, pom fără număr, vii și grădini, și acolo cura apă pucioasă. Am văzut cu ochii noștri acelor și am zis pământul făgăduinței. Sugestivă e descrierea lui Dionisie, episcopul Buzăului, despre această minunată ctitorie. Văzut am cu ochii noștri sfânta mănăstire, Cozia, și ni s-a bucurat sufletul nu pentru frumusețele sau cioplirea petrelor, ci pentru întemeierea și cuvința locului, care loc are hrană împrejurul mănăstirii, cât pot să muncească ei, călugărașii, cu mâinile lor. Sunt pomi, izvoare frumoase și cismele cu ape dulci, rodesc și vii, măcar că este foarte între munți. Toată este veselă și cuvioasă această mănăstire în toată vremea, atât pentru desfătăciunea locului, cât și pentru șederea arhiereilor, care, lăsându-și scaunele, s-au sălășuit întrânsa până la sfârșitul vieții. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare milă ta. Marele voievod Mircea, făuritor de țară românească, organizator de armată, vestit gospodar, înțelept cărmuitor, luptător de temut pentru dușman, distins diplomat și politician în sud-estul Europei, principe, între creștini cel mai viteaz și cel mai ager, n-a uitat nici pe cele dumnezeiești, dovedindu-se a fi un bun creștin ortodox.
Mircea cel Bătrân, spune legenda, pentru că ne aflăm chiar pe malul Oltului, trecând pe la mănăstirea, până în zidirea mănăstirii 1386, 1388, 1391, a adormit pe malul Oltului și aici avem și câțiva nuci, pomi, și a visat Sfânta Treime într-o noapte și i s-a spus, prin vis divin, ca să construiască în 1388 mănăstirea Cozia pe malul Oltului. Am vroit, domnia mea, de a mă rădica din temelie mănăstirea, în numele Sfintei Troițe, în locul ce se cheamă Călimănești, la Olt, dăruit de boierul domniei mele, Non Udabă. De aceea am binevoit, domnia mea, să rădic din temelie o mănăstire, în numele Sfintei și de viață începătoarei și nedespărțite Troițe, dumnezeire nesitită, la locul numit Nucet pe Olt, adică Cozia. După cercetările din ultima vreme, ctitoria lui Mircea a fost zidită între anii 1386-1388 și 1393, fiind înălțată la locul numit Nucet pe Olt, adică Cozia, într-o regiune prielnică pentru creșterea nucilor, care se dezvoltă pe coastele muntelui Cozia până spre vârf. Numele de Cozia vine de la cuvântul pecinego-cuman coz, nucă, Cozia, nucet, și nu trebuie confundat cu cuvântul slab cos, capră, iar biserica poartă hramul Sfintei Treimi, a Sfintei și nedespărțite Troițe, cum bine spunea Mircea în Hrisovul ctitoriei sale. Hramul acestei mănăstiri nu a fost ales întâmplător. Sfânta Treime este pliroma creației. În Sfânta Treime se mișcă totul, adică se întrepătrund cele trei persoane trăind în cercul iubirii. Din cercetarea calendarului pe anul 1388 se observă ușor că în acel an, cu 2 zile înainte, la 18 mai, s-a sărbat praznicul Sfintei Treimi, luni după Rusalii. Această sărbătoare este însă tocmai cea a hramului Bisericii Mari de la Cozia. Sfințirea bisericii a avut loc în ziua hramului, astfel că admitem ca dată a sfințirii Bisericii Mari a Coziei data de 18 mai 1388. După practicile bisericii strămoșești, se poate stabili cu exactitate mersul evenimentelor. Duminică 17 mai a avut loc o slujbă de seară pregătitoare. Luni, 18 mai, urmează sfințirea bisericii, ctitoria lui Mircea. De dimineață până la orele 12-13 s-au desfășurat ceremoniile religioase, lungi și obositoare, pentru oficianți și pentru ctitor, care își avea locul și rolul său bine stabilit în desfășurarea întregii ceremonii. După amiaza s-a întins praznic mare, masa protocolară, cuvântări, aprecieri. În acest sens, Mircea emite 2 hrisoave pentru ctitoria sa Cozia, ambele datate în 20 mai 1388, care prevăd înzestrarea și acordarea de noi dani și întăriri de proprietăți mănăstirii Cozia pe Olt. Se știe că țările românești au împrumutat stilul bizantin mai mult în varianta sa atonită, adică stilul bizantin autentic. Cozia întruchipează armonios trecerea de la stilul bizantin
împrumutat în țara românească, Biserica Teotocos din Constantinopol și Sfinții Apostoli din Salonic, la stilul bizantin autohton, în speță arta brâncovenească. Mănăstirea Cozia este un monument de plan treflat, compus dintr-un naos foarte spațios, mult alungit, cu absidă centrală la răsărit și două abside laterale. Naosul e despărțit de pronaos printr-un zid gros, 1,40 m, străpuns la mijloc de o ușă. Ctitoria Marelui Voievod nu e o copie după vreo biserică sârbă, ci o variantă după monumentele din această școală arhitectonică. Structura ei posedă o serie de caracteristici de construcție, ingenios concepute, încă de la prima zidire, ce i-au asigurat rezistență, stabilitate și durabilitate timp de peste 6 secole, contribuind la acestea și condițiile de teren și fundație excelent realizate pentru acest amplasament. În ansamblu său, biserica de la Cozia este făcută din blocuri mari de piatră, alternând cu cea de cărămidă aparentă, îmbrăcămintea obișnuită a bisericilor bizantine. Se remarcă o bogată și variată sculptură în piatră. Vizitatorul este impresionat de ancadramentele celor 7 ferestre ale naosului și altarului, datând din epoca lui Mircea, iar cele 2 ferestre ale pronaosului din perioada lui Neagoe Basarab. Pentru a evita monotonia, atât ferestrele cât și rozetele au sculptura lor aparte în piatră. Prin 1929 s-au înlăturat încuierile bisericii, care ascundeau o parte din bogățiile artistice ale mănăstirii, redându-se astfel Coziei desăvârșita ei ornamentare exterioară, unică între mănăstirile noastre. 17 rozete împodobesc în mod deosebit biserica. 4 se află sub baza turlei, ale căror sculpturi în piatră de asemenea sunt unicat. 11 dintre ele formează brâul de onoare care înconjoară voievodala ctitorie de la Cozia. În anul 1707, bisericii se adaugă pridvorul din față, a cărui pictură și sculptură aparțin stilului brâncovenesc. Atât în naos cât și în altar, pictura a fost refăcută în 1704-1705 de către familia Cantacuzinilor, ei fiind pictați la intrare în naos în partea stângă, iar în dreapta portretul votiv al lui Mircea. Cele 2 policandre din naos și pronaos aparțin epocii lui Constantin Brâncoveanu. Vechea catapeteasmă a fost distrusă de foc, iar cea de azi datează din anul 1794, făcută din zid. La baza catapetesmei citim: s-a făcut aceasta de Teodosie, egumenul Coziei, 1794, Popa Ianoș. În ce privește pictura murală, s-au luat măsuri pentru protecția acesteia, astfel că în 1984 s-au realizat lucrări de înaltă calitate de către o echipă de pictori care au intervenit cu succes în zidărie, strat suport, decaparea chiturilor, înlăturarea sărurilor, chituirea fisurilor, consolidări, injectări, înlăturări de praf și fum. În 1985 s-a finisat spălarea picturii, aparținând secolului al XVIII-lea, și s-a pus în valoare lucrarea cea mai prețioasă, pictura originală din secolul al XIV-lea din pronaosul Coziei. Pe tine, Doamne, te slăvesc, toți cei cerești și pământesc, pe tine te laudăm. Mănăstirea Cozia păstrează în pronaosul Bisericii Mari o inestimabilă valoare, mormântul voievodului. În spiritul unei vechi tradiții, acest viteaz domnitor a dorit ca după moarte rămășițele lui pământești să-i se odihnească la Cozia. S-a pristovit marele voievod al Ungro-Vlahiei, Zice cronica sârbească. Murit au Mircea vodă în domnie,
și l-au îngropat la mănăstirea sa de la Cozia. Scrie cronica lui Axentie Uricarul. S-a stins la 60 de ani, apăsat de trudă și de bătrânețe. Scrie aceeași cronică. Vom scădea din 1418 60 de ani și vom constata că s-a născut în anul 1358, ajungând domnitor când avea 28 ani. Mircea moare la 31 ianuarie 1418, încetând din viață după o glorioasă domnie de 32 ani, fiind înmormântat în ziua de 4 februarie 1418, nu la mănăstirea domnească din Argeș, unde dorm înaintașii săi, ci la cea mai frumoasă biserică de atunci, ctitoria sa de la Cozia. Mircea cel Bătrân, ridicând această mănăstire, n-a ridicat-o, sigur, în prim plan, ca aspect religios, dar și ca aspect politic a ridicat-o. Pictura care a fost realizată în naosul, în pronausul și în altarul Coziei a avut și o implicare politică, o directivă ideologic-religioasă îndreptată împotriva islamului, care atunci era o forță și era o amenințare continuă. Deci Mircea cel Bătrân a luptat și pe plan militar împotriva acestei răspândiri, acestei terori islamice, dar și pe plan ideologic, aici la Cozia, prin excelență, prin pictura bisericii, prin iconografia care a fost aici realizată. Locul de odihnă veșnică a lui Mircea are astăzi înfățișarea unui sarcofag egiptean, unic între toate monumentele domnești din țara noastră, dar caracteristic pentru forma mormintelor apusene medievale din secolele 12-15. Pe mormânt s-a pus o piatră mare care a fost distrusă, mormântul fiind profanat de mai multe ori. În procesul verbal din 23 decembrie 1918, procurorul Tribunalului Vâlcea spune: Trupele austro-germane în retragere au devastat mănăstirea Cozia. Piatra comemorativă de pe mormântul domnitorului a fost mișcată din loc și spartă, iar biserica folosită ca adăpost pentru cai. În 1936 s-a construit alta la noi în țară, cu pisania făcută de Nicolae Iorga și o inscripție mai bogată decât cea de astăzi, dar anumite controverse au făcut ca în 15 mai 1938 Comisia Monumentelor Istorice să așeze actuala piatră funerară. Nu întreabă vizitatorii când merg pe la Cozia, ei au auzit de un tunel de scăpare care ieșea sau din Sfântul Altar pe sub Olt, dincolo la munte, sau de sub Chilii, un mod de refugiu atunci când voivodul sau sfernicii lui erau la Cozia și când erau năvăliri barbare, ar fi putut ieși pe acolo. S-au făcut săpături în sensul acesta și nu s-a descoperit nimic concret, rămâne ca o legendă care putea să fie și adevărată. Tot în pronausul bisericii odihnește somnul de veci Teodora, mama lui Mihai Viteazu, care după asasinarea fiului său pe Câmpia Turzii s-a călugărit la mănăstirea Cozia sub numele de Teofana Monahia. Eu am luat sfintele rase călugărești în mănăstirea sfântă ce se zice Cozia, drept plângerea păcatelor mele.
Tot aici se află mormântul mitropolitului Varlam, care doarme în tinda bisericii Cozia. Din vechime, în incinta mănăstirii Cozia, era cuprinsă și bolnița. Spărgându-se zidurile împrejmuitoare pentru a face loc șoselei, bolnița a rămas separată pe muchea dealului care se ridică din marginea drumului spre apus. Cuvântul bolniță e de origine slavonească, înseamnă spital, loc de îngrijire a persoanelor bătrâne și bolnave. Aici se asigura îngrijirea trupească, iar biserica oferea tămăduire și mângâiere sufletească. Ctitorul bolniței al vechilor clădiri este Radu Paisie, fiul lui Radu cel Mare, fost egumen al mănăstirii Arceș. Unii susțin un alt ctitor anume Petru Cercel. Că Radu Paisie este adevăratul ctitor o dovedește pisania bisericii din Pridvor, care arată anul zidirii 1542-1543, dată la care domnea Radul, vodă Paisie și nu Petru Cercel. Hramul bisericii Bolnița Coziei este Sfinții Apostoli Petru și Pavel, ne-o spune tot Pisania. Slava na čudice i blagostiv Bolnița are o formă treflată și se remarcă printr-o construcție arhitectonică deosebită. Îi lipsește pronaosul. Se pot vedea 12 rozete săpate în piatră. Arhitectura bolniței are o influență bizantină, iar zidăria, spune Nicolae Iorga, e după stilul moldovenesc. Zidurile sunt lucrate în cărămizi cufundate în mortar, pereți înalți, sprijiniți pe contraforturi, pridvor ca la Moldovița, având și 2 rânduri de ferestre, ferit de sus și jos. Pictura originală, realizată cu mult gust artistic, se păstrează în întregime. În pridvor, pe partea stângă, se găsește portretul lui Mircea cu fiul său Mihail Voievod. Pe cealaltă parte apare Stroie, marele spătar, cel care a supravegheat lucrarea. Bolnița a adăpostit obștea mănăstirii Cozia din anul 1880 până în 1920. Astăzi, în Biserica Bolniței de la Cozia, se oficiază Sfânta Liturghie numai în ziua Hramului, la 29 iunie, și slujbele ocazionale de mormântare. Picturile murale au rămas intacte și bine conservate, iar bolnița are o siluetă sveltă, de o grație inegalabilă, supranumită de cunoscători Juvaierul secolului XVI de la Cozia. Paraclisul de pe latura de sud-est, cu hramul Adormirea Maicii Domnului, a fost construit de ieromonahul Amfilohie, egumenul Coziei, în 1583, în zilele lui Mihnea II, voievod, Turcitul. Acest paraclis a fost ridicat pentru nevoile sufletești ale voievozilor. Paraclisul de nord-est, cu hramul Duminica Tuturor Sfinților, este ctitoria arhimandritului Ioan din Hurezi, om de încredere și duhovnicul voievodului Constantin Brâncoveanu, care a făcut la Cozia cele 2 camere boltite, foișorul și Sfântul Paraclis, cu zugrăveală și cu toate cele de trebuință Sfintei Biserici, în 1710, fiind perechea simetrică a Paraclisului de sud-est. După 150 de ani de zidire, valurile Oltului îi rup firul existenței, înghițând o parte din el. În 1959, Paraclisul e refăcut.
Tot în partea de sud-est a cetății Cozia, în 6 încăperi de la parter și etaj, se află Muzeul de la Cozia, o veritabilă colecție de vechi obiecte bisericești, vizitată anual de 300.000 turiști din țară și străinătate. Sunt expuse icoane vechi din secolele 16-19, pictate pe lemn și sticlă, obiecte de cult, tipărituri în limba română cu caractere chirilice, slavonești și grecești. Psaltirea lui Dosoftei, cazania mitropolitului Varlam, sunt doar câteva din odoarele muzeului cozian. Încă din secolul al XIV-lea, când s-a ridicat biserica, s-au zidit și chiliile care formează incinta pentru adăpostirea monahilor, cu aspect de cetate închisă, cu o solă de jur împrejur, cu ferestre în interior, iar spre exterior, cu crenele de apărare, așa cum se văd. Neagoe Basarab și Constantin Brâncoveanu repară, modifică și adaugă chiliilor balcoane, cerdacuri și bucătăria veche cu boltă conică, coș cilindric și o vatră întinsă, precum și camerele domnești în partea de miază zi. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta. În fața bisericii mari, aproape de colțul sud-vestic al pridvorului bisericii, adăugat în epocă brâncovenească, se află o frumoasă fântână cu apă țâșnitoare, alcătuită dintr-un bazin de piatră de formă octogonală, având o cruce de piatră cu inscripție, prin ale căror brațe trec țevile de alimentare. E o lucrare caracteristică epocii lui Neagoe Basarab, poartă numele de fială, baptizier sau izvorul, pentru că în ea, la bobotează și de izvorul tămăduirii, în Vinerea Luminată, se sfințesc apele spre tămăduirea bolnavilor și pentru aghiazma mare, păstrată pentru folosințele de peste tot anul. În interiorul fântânii se pot vedea 4 chipuri, dintre care doar unul se mai distinge. Cap de om, sculptat în piatră cu mustață mare, răsucită în sus. Alegoria aceasta, chipuri de piatră cioplită, întruchipează întreaga suflare omenească, dispusă în cele 4 puncte cardinale. Au existat, încă din vremea lui Neagoe Basarab, 2 fântâni cu funcții distincte, cea despre care vorbim pentru nevoile materiale și spirituale ale credincioșilor, iar fântâna de sub foișorul chiliilor nordice servea nevoilor curente ale personalului mănăstiresc, aflându-se aproape de bucătăria veche, acestea executate în stil brâncovenesc. Bolta, care acoperă fântâna, se sprijină la sud pe 2 stâlpi de piatră cu capiteluri și sculpturi diferite, pe 2 console angajate în zidărie, una reprezentând un leu încovoiat din cauza greutății balconului, pe care îl ține în spinare, realizat în stil brâncovenesc cu influențe florentine. Trapeza este locul unde monahii se întâlnesc în cadrul sărbătorilor de peste an și al meselor de peste zi. Prezintă o minunată formă arhitectonică și o pictură bogată cu scene din viața Mântuitorului sau a unor sfinți. Începând cu secolul al XIV-lea, cimitirul era chiar în jurul ctitoriei lui Mircea. Cu ocazia săpăturilor din incinta Coziei, la restaurarea din 1958 s-au descoperit morminte pe lângă temeliile bisericii mănăstirii.
Actualul cimitir al mănăstirii Cozia se află lângă bolniță, în jurul clopotniței, fiind loc de odihnă veșnică al celor ce și-au petrecut viața în mănăstire. Clopotnița datează din 1872, așezată lângă bolniță, în mijlocul cimitirului, cu 3 clopote din secolul XIX. O mică clopotniță s-a construit în anii din urmă și în apropierea bisericii, aceasta fiind mai la îndemâna monahilor și este mai des folosită pentru a anunța slujbele de peste zi. În cei 622 ani, cât și numără Cozia, s-au rânduit 59 stareți care au slujit mănăstirii. Ne vom opri la cel dintâi și la cel de astăzi. Starețul Pop Achir Gavril este cel dintâi egumen al mănăstirii Cozia. Numele său apare în Hrisoful dat de Mircea în 20 mai 1388. Viețuirea acestui locaș să fie după o rânduire a popii Gavril, și câte va o rândui el și va așeza, nimenea să nu puteze să schimbe astfel cât de puțin. Astăzi, stareț al mănăstirii Cozia, din voia Domnului și cu binecuvântarea eparhiei Râmnicului, slujește Părintele Arhimandrit Vartolomeu Andronii, exarh al eparhiei Râmnicului. Bun organizator, priceput gospodar, înțelept cărmuitor, părinte smerit și cu frica lui Dumnezeu, a creat noi așezăminte monahale, întregind armonios ansamblul mănăstiresc de la Cozia, asigurând monahilor toate nevoile călugărești. Figura sa blândă, dar impunătoare, de o aleasă noblețe asemănătoare cu cea a Sfinților Părinți din vechime, te îndeamnă spre ascultare, chibzuință și rugăciune. E întotdeauna prezent între frați, păstorindu-i cu multă iubire, fiindu-le mereu exemplu. Exarhul participă și este trimisul episcopului cu diferite dispoziții de coordonare, de conducere la mănăstiri. Exarhul mai departe are datoria și obligația să controleze periodic disciplina dintr-o mănăstire, să controleze, sigur însoțit fie de un revizor contabil, și starea financiară, starea economică a mănăstirii. Exarhul are datoria să raporteze, adică să aducă la cunoștință ierarhilor sau cei care l-au trimis despre ceea ce trebuia să împlinească el legat de o mănăstire. În timpul stăreției din 2000 până astăzi am renovat muzeul, am reașezat muzeul. Pavilionul Bibescu de la 1848. Numai zidul a mai rămas, care sigur că nu l-am dărmat, dar pe care l-am restaurat, l-am renovat. Beciurile, care sunt așa foarte frumoase, aveau o situație așa impracticabilă. În acest timp am realizat și am pictat trapeza mănăstirii Cozia. Nu mai vorbesc de această casă, care înseamnă, pe de o parte, o jumătate arhondaric, pe de altă parte înseamnă chilii pentru monahii care trăiesc aici, în cetatea Coziei, pentru că chiliile unde actual trăiesc la parter sunt foarte umede, foarte reci și de multe ori îmbolnăvesc personalul pe care noi l-am instalat acolo din lipsă de spațiu. Casa aceasta se impunea pentru că Cozia este solicitată de multe grupuri de elevi, de multe grupuri de turiști, de multe grupuri de pelerini, ca să rămână cel puțin o noapte la Cozia, pentru că știm cu toții că se efectuează nenumărate pelerinaje pe la mănăstiri. Casa aceasta pe care noi am edificat-o în locul grajdurilor și în locul magaziilor, pe de o parte întregește ansamblu acesta arhitectonic al Coziei, dar pe de altă parte
ne-a produs nouă o mare ușurință, că atunci când grupurile ne solicită o înoptare aici, nu mai răspundem mereu că nu avem unde, nu avem cum, nu avem posibilitatea. Încercăm și noi să ținem pasul cu vremea de astăzi, pentru că să știe că în mănăstirile occidentale sau în lumea occidentală, mănăstirile oferă mult mai ușor decât noi spațiu de cazare, dar sigur că și acolo se practică niște prețuri pe care pe noi nu ne interesează cum fac ei acolo, pe noi ne interesează și în felul ăsta gândiți să ridicăm acest ahondaric sau această locație cu, să spunem, partea care este rânduită pentru oaspeți, are un parter, are etajul întâi și o mansardă. Cei 30 de frați de la Cozia împletesc ruga cu munca, participând la slujbele de peste zi și noapte, ostenindu-se prin gospodării și anexe, fiecare după priceperea sa, mulțumind lui Dumnezeu pentru pacea și sănătatea a toată lumea. Aici, la Cozia, veșnic rămâne doar Dumnezeu. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna acum și pururea și în vecii veci. Amin. Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte, călcând și cel din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte, călcând și cel din morminte viață dăruindu-le. Întoarță Dumnezeule, binecuvintează mâncarea, băutura sfântă până în aceasta și pe noi rog că sfântă și până acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Cinstește ca lui Dumnezeu, cinsta lui Dumnezeu ca lui poporul. Deci lasă cu Duhul de pregătorului și
că pentru aceasta s-a adunat aici poporul cu femeile și copiii lor, ca și alții să învețe. Așa cum spunea poetul Grigore Alexandrescu, umbra lui Mircea străjuiește mai mult de 6 secole atât liniștea Coziei, cât și credința ei. Ale turnurilor umbre peste unde stau culcate, către țărmul dimpotrivă se întind, se prelungesc, și ale valurilor mândre generații spumegate, zidul vechi al mănăstirii în cadență risipesc. Este ceasul nălucirii, un mormânt se dezvelește, o fantomă încoronată din el iese, o zăresc, iese, vine către țărmuri, stă în preajma ei, privește, râul înapoi se trage, munții vârful își clătesc. Mircea! Îmi răspunde dealul. Mircea! Oltul repetează. Acest sunet, acest nume valurile îl primesc, unul altuia îl spune, Dunărea se înștiințează și ale-i spumegate unde către mare îl pornesc. Lumea e în așteptare, turnurile cele înalte, ca fantome de mari veacuri pe eroii lor, jelesc, și ale valurilor mândre generații spumegate, zidul vechi al mănăstirii în cadență îl ispesc.